E gândul și rugăciunea mea și dorința inimii mele ca timpul acesta să fie folositor pentru sufletele noastre și Duhul lui Dumnezeu să ne vorbească fiecăruia după cum avem nevoie în viața aceasta de un cuvânt potrivit din partea lui Dumnezeu, nu a oamenilor, un cuvânt de speranță și bucurie, un cuvânt de nădejde ca să avem credință și o credință tare în El. Și în textul de astăzi avem de-a face cu un om în timpul nopții. Am spus, poate întreg anul voi avea spicuiri de evenimente care au avut loc în timpul nopții și cumva sunt ascunse, fără ca să fie subliniat lucrul ăsta, că e vorba de noapte atunci când se întâmplă. Și ne-am uitat peste ieșirea poporului din Egipt în timpul nopții și astăzi unul din pasajele cele mai frumoase în legătură cu Avraam, părintele celor credincioși, omul credinței. Dumnezeu îi vorbește în timpul nopții. E vorba de Avraam, omul credinței, căruia Domnul vine și îi spune: nu te teme. Și cei care trec prin încercări, prin stări mai grele, neînțelese, ca și Avraam, ajung să le fie teamă. Nu cred că scrie cuvântul aici: Avrame, nu te teme, așa pentru că vroia Domnul să-i spună fii plin de curaj. E vorba de o teamă pe care Avram a avut-o în inima lui. Și poate că mulți din cei care suntem în dimineața aceasta aici avem în inima noastră poate o porțiune, un colț în care ne e teamă. Trecem prin stări pe care nu le înțelegem, se întâmplă evenimente pe care nu le pricepem și noi credeam că Dumnezeu o să intervină în mod diferit și totuși ne surprinde Dumnezeu când face exact la ce nu ne gândeam. Și așa e Avraam, când îi spune Domnul: Avrame, nu te teme. Dacă trecem peste capitolul 14, vedem că a fost o luptă mare. Avram tocmai venise din Egipt, plecase acolo pentru că a fost foamete în Canaan, s-a dus în Egipt, a stat o vreme, cuvântul ne spune că acolo s-a îmbogățit. Și am spune și noi, dar foarte bine că s-a îmbogățit. Bogățiile vin cu anumite riscuri și Dumnezeu e foarte sensibil la riscurile acestea, ca să nu ne dea prea multe, ca să cădem în anumite pericole. Și dacă vă gândiți de ce unul are și noi n-avem sau celălalt n-are, gândiți-vă că de la Dumnezeu sunt toate și că Dumnezeu ni le măsoară și are bunătate față de noi, chiar și prin faptul cât ne dă, să fim mulțumiți cu cât ne dă. Venise din Egipt și acolo se îmbogățise. Când s-a întors din Egipt și-a zidit altare și-a mulțumit lui Dumnezeu. Numai că din Egipt vine cu bagaje, nu numai cu bogății, vine și cu bagaje care nu erau chiar bune. Și unul din bagaje e Agar. Din Egipt vine cu slujnica aceasta
Mă gândesc că era frumușică ea, Agar, și o ia, slujește pe lângă casă, numai că și frumusețea costă și l-a costat pe Avram foarte mult. Dar, mă rog, asta e Egiptul care a venit acum în Canaan cu Avram. Atenție la bagajele pe care le luăm din Egipt. Nu are Egiptul bagaje prea bune pentru Avram. Și începe o luptă. Ni se spune că pe vremea lui Amrafel, împăratul Șinearului, ăsta e cadrul politic. Unora le place politica. N-am să vorbesc de politică, să nu vă așteptați, numai că aici e vorba de împăratul Șinearului, Arioc, împăratul Elasarului, Chedorlaomer, împăratul Elamului, Tideal, împăratul Goimului. Sunt aici împărați care au împărății. Istoricii ne spun că cetățile în vremea aceea erau ca un fel de împărăție. Împărăția Elamului, a Șinearului, a Elasarului, împărății care erau cetăți guvernate de împărații aceștia care pornesc la război împotriva împăratului Sodomei, a împăratului Gomorei, împăratului Admei, împăratului Țeboimului, împăratul Țoarului. Pornesc război. Chedorlaomer e un om de război și câștigă războiul și ia ostateci pe toți împărații ăștia și printre ei și pe Lot. Au venit și au spus lui Avram: Avram stă liniștit sub stejarii lui Mamre, și vin și îi spun: au câștigat războiul dușmanii ăia care sunt de sus din părțile Siriei, dar nu numai atâta, hai că nu ne doare prea mult de împăratul Sodomei, dar l-au luat și pe Lot cu familia lui. Veți găsi în Cartea Genezei că Lot e când nepotul, când fratele. E de fapt nepot de frate al lui Avram, dar așa de lipiți și așa de apropiați au fost ca doi frați. Și Avram spune că își mobilizează ce oameni avea și înarmează 318 din cei mai viteji slujitori pe care îi avea și pornesc la luptă. Avram nu e om de război. Avram e prima oară când îl găsim că Avram organizează o campanie militară. Numai că o duce cu înțelepciune. Analizează bine lucrurile. 318 i-a numărat și parcă am spune de ce-i sublinierea aceasta, că uneori nu ne dă amănunte așa de minute. 318 soldați. Cred că Avram să uita, numai atâta, i-a mai numărat odată, poate suntem 319, nu? Mare scofală dacă suntem unul în plus, dar contează și atunci mai numără și așa au ținut minte, 318. Dar e și altceva. Ăștia sunt împărați puternici, vin cu armată, au cucerit alți împărați puternici și acum au o pradă mare. Și tu, Avram, te încumeți să te lupți cu ei, să te apuci la luptă cu ei. Cuvântul Domnului ne spune că au tăbărât noaptea peste alianța asta de împărați și au scos pe Lot din prizonieratul lui Chedorlaomer. Cuvântul Domnului ne spune că împăratul Sodomei a venit să-i dea plată.
n-aș spune e un bacșiș, e o camătă. Te-ai luptat pentru noi, ne-ai eliberat, să-ți plătesc cu ceva. Avram, iarăși, nu numai că e strateg militar foarte bun, a știut când să atace, cum să-i atace, ca să-i surprindă și să nu mai conteze cât de mulți sunt, că toți sunt cu mâinile în sus să predau. Acum vine și îi spune împăratului Sodomei, nici măcar un șiret nu iau de la tine. Un șiret de încălțăminte, o curea de încălțăminte nu iau de la tine. Și îl eliberează pe Lot. După ce am trecut prin toate evenimentele acestea, dintre care ultimul, cel mai frumos, e împăratul Salemului, căruia Avram îi dă zeciuială, și acolo aflăm că împăratul Salemului vorbește de Dumnezeul cel prea înalt, Dumnezeu care tronează, stăpânește pretutindeni pe pământ. Avram îi e teamă, e frică. Mă gândesc că noaptea s-o fi gândit, dacă vin iarăși și mă atacă, dacă vin iarăși cei cu care am avut de-a face și acum să se răzbune pe mine, vin și eu nu sunt pregătit, de luptă. Ne închipuim lucrul acesta pentru că Domnul vine și îi spune, Avrame, nu te teme. Aș vrea cuvântul acesta, și e primul din text pe care să-l subliniez și să fie pentru fiecare dintre noi. Nu vă întreb de ce vă e teamă. Am scos de la Avram câteva gânduri în legătură cu de ce ar fi fost lui Avram teamă, dar cumva îmi dau seama că avem multe motive să ne temem. Astăzi lucrurile în lume nu merg tocmai bine. Cuvântul Domnului însă vine și ne spune, noi nu suntem din lume. Da, în lume veți avea necazuri. Domnul Iisus spune la ultimul verset din Ioan, capitolul 16, dar îndrăzniți, eu am biruit lumea. Și cuvântul acesta e un cuvânt de speranță. Avram a ascultat cuvântul și a plecat din Ur și a pornit într-un pelerinaj în care vrea binecuvântarea lui Dumnezeu, vrea și când refuză oferta împăratului Sodomei, într-un fel e un grai la Avram. Eu am o răsplată mult mai mare, eu mă încred în Dumnezeu care e Dumnezeul cerului și al pământului. Eu sunt scutul tău și răsplata ta cea foarte mare. Nu credeți că lui Avram i-o fi venit așa în cap sau eu fi spus Sara, că Sara e foarte înțeleaptă. Și ce, unde ți-a fost mintea, măi, omule? Măi, nu cred că a vorbit urât cu Avram, însă că îi spunea mereu, Domnul meu, dar unde ți-a fost mintea să refuzi ce vroia, să nu meritai? Și Avram se gândește, măi, Sara are dreptate, puteam și noi să mâncăm cozonac în loc de pezmet și mămăligă. Puteam să avem șnițele și fripturi aici de la împăratul Sodomei. Și el se gândește, nu cred că am făcut bine. Eu sunt scutul tău, eu te apăr și eu sunt răsplata ta, cea foarte mare. Aici Domnul îi vorbește îngrijorărilor pe care Avram le are. Nu te teme. Citeam de misionarul John Patton cu soția în Noile Hebride. Era un trib de canibali acolo.
Și după ce că în biserica de la care plecase i-au spus: măi omule, tu știi unde te duci? Tu n-ai citit ce oameni sunt acolo, ce pericole te așteaptă? Și Patton a fost unul din curajoșii aceia care a trecut. Noile hebride sunt de la Australia în Pacific, la nord și la răsărit. Un arhipelag nu prea mare. Într-o noapte au auzit și au văzut că se apropie băștinașii. Erau cu sulițele în sus, știau că nu vin ca să îi dea cozonac sau ceva. Veneau cu sulițele pregătiți să-i omoare, el cu nevasta în cort. Și întâmplarea spune că s-au aplecat pe genunchi și s-au rugat. Și s-au rugat și s-au rugat, așteptând ca dintr-o dată unul cu sulița să spintece și cortul și să-i omoare și pe ei. Încet, încet însă zgomotul a dispărut. Și ei s-au ridicat, s-au uitat afară și n-au mai văzut pe nimeni. După vreun an de zile, șeful tribului s-a pocăit. Și vorbind cu Patton de una de alta, Patton întreabă: dacă ții tu minte, ați venit odată înspre noi cu gând probabil să ne omorâți? Cum de ați plecat? În toiul nopții ați întins-o. Cum de n-ați venit și să ne omorâți? Șeful tribului spune: cum crezi tu că am avut curajul să venim să te luăm pe tine? Lângă cortul tău erau niște războinici înalți, mai înalți ca noi. Împrejurul cortului erau ostași care erau cu sabia scoasă și aveau niște haine strălucitoare că ne-au orbit ochii. Și noi am înaintat până am văzut despre ce-i vorba. Și atunci am mai hăulit odată și am întins-o cât mai repede să scăpăm. Cine erau? Și Patton, uimit, le spune: nu știu. Noi eram numai noi doi la rugăciune în cort. Dumnezeu are o gardă invizibilă, poate din când în când vizibilă, ca și pentru Elisei la Dotan. Îngerii lui Dumnezeu care vin să ne păzească. Nu te teme. Și e primul lucru pe care aș vrea să-l subliniez aici. Avrame, nu te teme. Al doilea lucru pe care aș vrea să-l observăm și iarăși întreagă, ne spune că după ce l-a dus afară, la versetul 5, Domnul i s-a arătat într-o vedenie. Vedenia nu e vis. Vedenia e o diferență în a avea un vis din care te trezești și spui că a fost frumos sau m-am speriat în visul acesta, cu semne pe care Domnul ni le dă. Vedenia e mult mai mult. Vedenia e momentul acela în care visul e palpabil, îl poți atinge. Ești parte din acțiunea pe care Domnul ți-o dă. Și vedenia aceasta a fost un grai pe care Domnul l-a vorbit cu Avram și ne spune că l-a dus afară. Îl ia pe bătrânul Avram și l-a scos afară din cort. Și după ce l-a scos afară din cort, i-a spus: ridică-ți privirea în sus, uită-te în sus.
n-am să stau prea mult la imaginea aceasta. În oraș, și aici, în Chicago, luminile orașului cumva fac să pălească zarea cerului și stelele. Nu le vedem. De două momente vi le aduc aminte din viața mea și probabil m-ați mai auzit că le repet. Sunt ceva care mă obsedează. O noapte la Firiteaz, o noapte frumoasă, senină, muruiseră casa, am scos toată mobila afară. Ce mobilă aveau ei? Patul și un dulap în fiecare cameră, dar trebuia golită casa ca să facă muruială. Cei care nu știu ce înseamnă muruiala să întrebe pe cei care știu ce înseamnă muruiala. Nu poți să stai în casă vreo 2 zile sau 3 zile. Liantul acela care leagă paiele are un parfum deosebit, special. Și am ieșit toți din casă vreo 2-3 zile și am dormit afară. Am dormit noaptea pe o căpiță de fân înaltă. Dar am dormit împreună, fiecare era cu pătura lui și era și unchiul Pit cu familia lui și fratele Alexa, tata cu mama, dormea într-o parte și nu mi-aduc aminte cine sfărăia și cine nu sfărăia. Nu mi-aduc aminte cine s-a foit toată noaptea, că dormi pe paie, oricât ar fi de multe pături, tot te înțeapă paiele alea. Nu mi-aduc aminte cine a mai coborât jos pentru alte motive și apoi să vină înapoi sus pe căpiță. Dar mi-aduc aminte că am dormit mai târziu și am auzit pe tata și pe fratele Pit stăteau pe spate și se uitau la boltă și vorbeau și n-au discutat ei prea mult cine era la București prim-ministru și nu știu ce. Au început să vorbească: unde crezi că-i tronul lui Dumnezeu? În partea de sud, partea de nord? După textul, după mult mai târziu mi-am dat seama, după textul de la Isaia, capitolul 14, unde vorbește de capătul miază noaptei. Miază noapte înseamnă nord. Satana vroia să se urce pe tronul lui Dumnezeu la capătul miază noaptei, scrie în cuvânt. Și atunci au început să discute în partea aia de nord, undeva, în depărtare, e locul slavei. Prima oară când ascultam și am auzit, mi-a rămas în minte, mi-a rămas noaptea aceea în minte și de capătul miază noaptei unde se uitau și spuneau: pe acolo undeva e scaunul, tronul de mărire al lui Dumnezeu. Mai priviți la cer. Avrame, hai afară, hai să ne uităm la bolta cerului. Avea ceva să-i spună: numără stelele, dacă poți să le numeri. Și astăzi astronomii tot se chinuie să știe câte stele sunt. Numără-le dacă poți. Și Domnul îi spune lui Avraam ceva: așa va fi sămânța ta. Avraam e aproape de 100 de ani. Să nu credeți că Avraam zice: acum dacă... Avraam știe ce-i pot puterile. Avraam știe ce-i 100 de ani. Mă întreb dacă nu s-o fi... Dar Domnul știe ce e în oasele astea, cum scârție dimineața când mă scol. Așa va fi sămânța ta. Aici e o pildă.
Și făgăduințele lui Dumnezeu sunt întotdeauna tari și El nu glumește cu cuvintele și cu promisiunile Lui. Altă pildă pe care o am e când ne-am dus cu tinerii la Mississippi Palisades. Dacă mergeți spre spre vest, până la Mississippi, nu știu dacă sunt 2 ore jumate sau 3, înainte să ajungi la fluviul acesta care taie marginea Illinoisului, se numesc palisadele fluviului. Sunt meandre pe care le face și e pădure frumoasă și tinerii ne-am dus. Acum, când am spus tinerii, erau toată biserica, că toți eram tineri, așa ca și acum. Mai tineri și ne-am dus toți. Nu știam de Marriott Hotel și de, eu știu ce mai e acum la modă. N-am știut de Marriott Hotel până au început să mă doară oasele și numai. Dar tot în cort am mers. Și să vedeți pe fratele Flonda, când am fost spre Florida, cum strângea cortul, cum aranja și tata nu era mai tânăr, însă în cort, la cort, că așa scrie în cuvânt, că nu Marriott, lăsați-mă cu luxurile astea burgheze, la cort. Și așa am dormit și atunci. Mai înainte de cort, când am ajuns după un drum lung, am rămas toți, nu știu, cred că am fost vreo 20, 30 de oameni, nu știu. Și am rămas cu ochii la stele, gură cască. Dintr-o dată parcă am văzut cerul așa de frumos, în mijlocul naturii, un cer frumos, plin de stele. Numără stelele dacă poți să le numeri, îi spune Domnul. Și aici e ce îi spune Domnul, uită-te spre cer. Când pământul are numai surprize și necazuri, uită-te spre cer. Și ți se umple inima de bucurie. Și cuvântul, pentru că timpul deja a trecut, Avram scrie, a crezut pe Dumnezeu. Păi da, mintea ai tu, Avram, să crezi ce spune Dumnezeu? Că vei avea copii, unul măcar, dar minte ca bolta cerului să ai copii așa de mulți. Și ne spune aici că Avram a crezut pe Domnul. Și ăsta nu-i cuvânt așa de clacă, de nimica. E un cuvânt așa de greu și important, încât pe baza acestei credințe pe care o are Avram, chiar dacă pare nebunie, Dumnezeu l-a socotit un om neprihănit și e tatăl celor neprihăniți. Ce înseamnă asta? Înseamnă că dacă vrem să avem neprihănire, trebuie să o avem ca și Avram. Să ne bazăm nu pe noi și nu pe înțelepciunea noastră, ci pe cuvântul lui Dumnezeu. E adevărat, nu i-a fost ușor. O fetiță trebuia să meargă la operație și tatăl îi spune, o să te doară, dar să știi că dacă te doare e pentru că doctorul te iubește și îți face bine. Fetița a strâns din dinți la operație și după operație îi spune doctorului, domnule doctor, eu cred că m-ai iubit prea mult astăzi. Și uneori parcă am putea să-i spunem lui Dumnezeu, Doamne, m-ai iubit foarte mult azi, dar așa mă doare dragostea pe care ne-o arăți. El ne iubește și atunci când ne doare, și mai mult când ne doare, atunci parcă vrea să ne facă să avem credință.
Augustin, înțeleptul pe care îl numim noi fericitul Augustin. Augustin spunea, nu încerca să înțelegi ca să ai credință, ci umple-te de credință ca să înțelegi. Și când ai credință, înțelegi toate. Avram a crezut pe Dumnezeu și i s-a socotit neprihănit. Mire, nu te teme, Avrame, pot să spun și ție lucrul ăsta? Nu știu dacă vă place ceva politică, eu nu știu politică, dar dacă vă place, foarte bine, da. Nu știu pe mulți care, și nu pot să spun că mie îmi place, nici măcar nu o gust, că nu vreau politica. Însă, dacă tot mâncați politică multă, vă acriți viața. Avram îi spune, nu te teme, uită-te la cer, ai credință. Sunt cuvinte pe care vi le pun pe inimă. Din noaptea aceasta a lui Avram, noaptea continuă, dar trebuie să o oprim, că urmează, Domnul i-a mai zis, eu sunt Domnul care te-am scos și acum face un legământ și sunt aici două părți de animale despicate prin care trece Domnul și face legământ cu Avram și pe baza legământului ăsta în care îi spune 400 de ani poporul tău va fi în exil, va fi rob și observați, Domnul vorbește cu Avram ca și cum deja are un popor al lui și el n-are nici măcar un plod, un copil să lege în brațe. Și Domnul vorbește pentru că vede viitorul și așa vorbește și cu noi. O, dacă am ști ce strălucire, ce glorie e în tot ce face Dumnezeu cu noi, ne-am încrede mai mult în El, am lăudat mai mult dragostea Lui, am spune mai mult despre frumusețea harului Său. E minunea harului pe care Domnul vrea să ne-o dea fiecăruia dintre noi și de aceea suntem aici. Nu te teme, spune Domnul, turmă mică. Nu te teme, turmă mică. Dumnezeu îți dă cu plăcere, cu bucurie împărăția. E împărăție, nu e tot ce vedem aici. E Dumnezeu care lucrează la inima noastră ca să ne dea entuziasm sfânt. Turmă mică, bucură-te de harul lui Dumnezeu. Nu te teme. Hai afară, să ne uităm la cer, să ne uităm la făgăduințele lui Dumnezeu. Și atunci, oricât de nepătrunse sunt făgăduințele lui, oricât de mari și de neînțelese sunt căile lui, umple-te de credință. Nu fi necredincios, ci crede. Aveți credință în Dumnezeu, spune Domnul, să nu vi se tulbure inima. Aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine. Și din noaptea de atunci vin la nopțile prin care ne trece Domnul astăzi. Să nu ne temem, să ne uităm la cer și să avem credință. Pentru gloria Lui, pentru numele Lui, pentru împărăția Lui, pentru slava Lui, pentru biruința numelui Său în vremea de astăzi. Și mă rog aceste cuvinte să fie potrivite și pentru starea fiecăruia din noi. Amin.